Bună seara, dragilor! La rugămintea unei prietene de-a mea, am cerut perspectiva divină asupra întreruperii propriei vieți. Ce înseamnă întreruperea propriei vieți? Știți la ce mă refer. Înseamnă negarea totală a lui Dumnezeu. Și haideți să vedem perspectiva lui Dumnezeu asupra acestui subiect. Întreruperea propriei vieți înseamnă alegerea conștientă a omului de a întrerupe legătura între el și mine. Omul alege să mă micșoreze în el însuși până la negarea mea completă, până când inima lui devine inertă. Omul se lasă pradă deznădejdii și iluziei pierderii până la dispariția totală a încrederii. În interiorul lui este un întuneric profund, în care se neacă fiecare gând. Viața îi se pare fără rost, un mare compost. Pe cel care își întrerupe viața, îl așteaptă în viața viitoare speranța. Va avea poate un copil bolnav, sau un frate, sau o soră, sau pe cineva drag, în al suferinței prag. Și va avea speranța că se va face bine prin mine. Sau acel om va avea el însuși o boală feroce, cu o durere atroce. Aici va avea de învățat tot speranța. La viață își va vrea șansa. Mai există o situație în care întrerupătorul de viață se poate afla. Să simtă pe pielea sa cum e să se sfârșească viața. Nu a lui, ci a cuiva foarte drag lui. Și va simți o durere cum alta nu-i. Nu pentru a-l pedepsi pe cel ce își întrerupe singur viața, ci pentru a-l purifica și pentru a-l pregăti pentru noua lecție, speranța. Dacă acum simți că plătești pentru întreruperea bruscă a vieții tale anterioare, nu te teme, te poți readuce pe cale. Dragostea mea pentru voi e mare și nu doare. Vă doare doar când alegeți să vă îndepărtați de mine, crezând că mintea voastră știe mai bine. Cum poți reveni pe cale? Având credință mare. Cheamă-mă în al tău interior. De nu poți singur, cere ajutor. Sunt oameni care au ajuns la nestrămutata credință și să te ajute au putință. Niciodată nu dispera. Eu îmi iubesc toată creația și tu faci parte din ea. Acesta este mesajul divin legat de acest subiect. Sper să vă ajute pe cei ce vă aflați în suferință ca să înțelegeți cauza. Da? Nu Dumnezeu este vinovat, dragilor, de ceea ce se întâmplă în viața noastră, ci fiecare dintre noi este responsabil de propriile alegeri și, inevitabil, apoi, de propriile suferințe. Noi am creat dizarmonii în creația lui Dumnezeu. Creația lui Dumnezeu este perfectă. Dumnezeu nu greșește și nici nu pedepsește. Omul, prin faptă, prin propria faptă, prin propriul gând, prin propriul cuvânt, creează armonie sau dizarmonie în creația lui Dumnezeu, în el însuși și în ceilalți, deci în toată creația lui Dumnezeu. Și apoi plătește prețul. Ai produs dizarmonie, trăiești în dizarmonie. Nu Dumnezeu ne pedepsește, nu Dumnezeu alege pentru noi. El este în fiecare dintre noi, dar permite ca noi să facem propriile alegeri. Și El așteaptă, ne rabdă. E îndelung răbdător și ne așteaptă câteodată zeci de vieți, sute de vieți la rând să îl recunoaștem în interiorul nostru. Asta e tot. Da. Și dacă simțiți vreodată să îi faceți reproșul lui Dumnezeu și simțiți că sunteți nedreptățiți, că viața voastră ar fi putut arăta mai bine, dar de ce cutare e mai bine și are o viață mai bună, mai frumoasă, mai prosperă? Pentru că acel om a ales, a făcut alte alegeri. Totul ține de alegeri. Ce faci? Cu gândul tău, cu cuvântul tău, cu faptele tale. Ce alegi zi de zi? Uită-te un pic la tine conștient. Ce alegi?
Ce gânduri rulezi? Iar și iar și iar și iar. Nu, că nici eu n-am fost mai brează în trecut. Stați liniștiți. Așa. Ce gânduri? De critică la adresa altora, de răutate, de nedreptate, că vai, câtă nedreptate mi s-a făcut, de ce? Am mai discutat despre asta. Tu însuți, sau însăți, dacă ești fată. Ai fost nedreaptă, poate, nu neapărat față de alții, ci față de tine. Da? Și atunci plătești prețul. Îți atragi. Ce semeni, aceea culegi. Exact așa. Nu vine nimic nechemat în viața ta. Nimic. Absolut. Așa că uite-te la viața ta. Cum arată situația ta amoroasă. Da? Relația ta de cuplu, dacă o ai. Așa. Cum arată finanțele tale. Cum arată copiii tăi și relația cu copiii tăi. Cum arată tot în viața ta. Uită-te bine. E responsabilitatea ta să accepti situația așa cum e ea sau să o îmbunătățești, să evoluezi din punctul în care ești acum. Și se poate. Cere ghidare de la Dumnezeu și îți va trimite oamenii potriviți în cale. Dar trebuie să cereți ajutor, nu vă fie rușine, nu pățiți ca cel din banc. Doamne, eu te-am așteptat pe acoperișul casei să vii să mă iei. Și Dumnezeu a zis în timpul inundației. Și Dumnezeu a zis. Dar ți-am trimis o barcă, dar ți-am trimis un elicopter, ți-am trimis oameni care să te ajute și tu n-ai vrut. Dumnezeu lucrează prin oameni. Da? Cereți ajutor. Eu sunt unul dintre oamenii care vă pot ajuta. Mai sunt și alții ca mine, nu doar eu. Sau chemați-L pe Dumnezeu în interiorul vostru. Cereți-i ghidare. Prin vise, prin, nu știu, tot felul de semne. Dar apoi fiți pregătiți să primiți acele semne și să le puneți în aplicare. Că și eu primesc răspunsuri de la Dumnezeu care nu-mi prea plac. Dar care sunt pentru binele meu suprem și atunci le pun în aplicare. V-am pupăcit. O seară frumoasă și liniștită.